și mă enervează că nu răspunde. Și câtă nevoie aveam de... De el? El? Nu, de niște bani. Te-am sunat și n-ai răspuns, pe gânduri tu m-ai pus. Sunt geloasă, nu am stare, de ce nu mi răspunzi oare? Te-am sunat și n-ai răspuns, și pe gânduri tu m-ai pus. Sunt gelos și nu am stare, de ce nu mi-ai răspuns?